Salutare YouTuber, eu sunt Coasion și am revenit cu un episod din Minecraft sau mai bine spus cu un channel nou sau primul meu channel. O să începem jucând Minecraft. După cum am spus, numele meu este Coasion și ne vom face o lume. Ei bine, o să dăm allow chat off ca să nu folosim game mode-uri și toate astea. World type default, bonus chat o să-l activăm. Aici o să scriem Coasion. Îmi pare rău. Deci Coasion Survival și Coasion. Ok, dacă vrea cineva să mă întrebe cu ce pe bune, deci ce mi se întâmplă astăzi. Coasion. Dacă vrea cineva să mă întrebe cu ce filmez, cu ce se filmează în general Minecraft, adică Fraps. Și Fraps-ul o să ai mai complicat, adică nu știu cum să spun mai complicat, să nu mă înțelegeți greșit. Adică pot să filmez decât 18 minute, deci dacă e să mi se stingă video, mă scuzați. Lumea mea preferată. O să avem un pic lag până se regenerează lumea. Ok, deci sunt foarte multe vaci. Foarte multe. Bonus chat tu. Ok, cred că o să mi se audă click-ul, o să-mi iau al mouse cât de curând. Și să aranjăm astea un pic, așa. Și ca de fiecare dată iau chestul. Și torțele. Sper că o să vă placă de mine și videourile mele, de fapt, nu de mine, că doar nu o să vă placă de mine. Și construcțiile mele. O să fac, după cum scrie și pe channelul meu, o să fac și alte, cum se numesc, o să filmez și alte jocuri. Dar până atunci, până mă acomodez și eu cu YouTube-ul, o să filmez Minecraft. Numai Minecraft. Chiar dacă am spus că e o serie de survival, s-ar putea să fac câteva moduri. De exemplu, un mod să cadă copacii din prima. Cum am tăiat baza, a căzut tot copacul. Acum n-am niciun măcar un mod instalat. Sau mai era un mod super knife. Deci pur și simplu era un cuțit. Era destul de tare. Pe parcurs o să vedem deci construcțiile. Poate îmi dați și voi idei când o să ajungem mai departe, când nu o să mai avem ce filma. Până atunci eu mă întreb de ce nu mai am lag, că de obicei la mine trebuie să dureze mai mult lag. Dacă vreți să-mi dați, de fapt, nu, asta o spun la sfârșitul videourile. Ok, adunăm ceva lemn și începem să construim. Știi ceva? Prima dată... Nu, dar aici cred că o să avem casa. Nu voi vedea.
mă gândeam să mergem într-o junglă. Să facem ceva de genul, știți, dacă se uită cineva la Hitping cum a făcut un copac. Ei, mă gândeam să facem și noi ceva de genul, dar să nu facem cu frunze, să facem cu lemn. Dar cred că o să plecăm în episoadele următoare. Acum, nu știu, mai rămânem aici, ne facem o casă mică. Începem să minăm, să găsim și noi fier, poate diamante dacă avem noroc. Off camera nu voi face nimica, doar dacă e să fie ceva mai plictisitor. Adică, cum ar veni, tai copaci, adică caut o junglă. De fapt nu, jungla o caut cu voi, că dacă dau peste un spawner sau ceva, să nu ziceți voi că de ce l-am găsit, i-am dat spawn. Da? După cum ați văzut, game mode 1 nu merge. I-am dat off, deci n-am ce spawna. Da, acum, după cum bine știți, suntem în Minecraft 1.4.6 și să spart toporul. Fuck it. Și ca de fapt nu ca de obicei, cum o să am și în următoarele episoade probleme cu time-ul. Și îmi cer din nou scuze dacă se aude cumva mouse-ul. Ok. Trebuie să căutăm pe aici pumpkin-uri, că de obicei pe aici când mă spawnez eu, se spawnează și niște pumpkin-uri. Și trebuie să căutăm, poate s-a spawnat. Dă-te baco! Și să nu ai de gând să-mi stai în casă. Dar ești binevenită. Deci, după cum spuneam cu Frepsul, l-am crăcuit și nu știu dacă va dura foarte mult. Adică, nu foarte mult, videourile, nu știu sigur că durează. Dar o să las o dată laptopul pornit și o să văd. După ce construim marea noastră casă, mare între ghilimele, o să începem și o mică mină. Ok, deja nu mai avem lemn. Destul de bună. Stai, îmi trebuie un pic dirt. Deci, o să... Nu e idee bună. Mă gândeam să las videoul la render, cât timp mai fac eu un alt video, dar nu e idee bună că o să mi se blocheze, o să am lag. Exact după ce termin ăsta mă apuc de alt video și diseară le las la render, cât timp vorbesc eu cu prietenii pe Skype. Poate o să fac și un cop. Ok. Îmi cer scuze că videoul ăsta a fost atât de mic, dar atâta mă cam duce Frepsul. O să încerc să-i fac ceva. Nu, știți ceva? Atâta o să fie toate videourile. O să fie mici, dar multe. Dacă vreți să vă strig într-un anumit nume, eu știu cum zice Pinker, cum zice Pinker și Pinkerițe,
Dacă vreți și voi să vă strig într-un anumit nume, să-mi spuneți. Până atunci, eu am fost Quasion și cam atât. Și vă urez un weekend plăcut. Bye bye! Oh, no, sorry. Bye bye!